Bine v-am găsit, prieteni! Haideți să vorbim despre cei care s-au născut în zodia Scorpion, adică în perioada 23 octombrie-21 noiembrie. Am extras 3 cărți de tarot și am constatat că cei din zodia Scorpion suferă de insomnii, au dureri de cap, remușcări, fie din lipsa banilor, fie că au prea multe responsabilități care îi apasă și nu mai văd nimic în jurul lor. V-au cocoșat problemele, vă stau pe cap lucruri nerezolvate, poate. Aceste aspecte aspecte generale la care mă voi referi, vor fi resimțite diferit de cei născuți în perioada 23 octombrie-21 noiembrie, mai ales cei care s-au născut în perioada 19-20-21 noiembrie vor fi influențați și de zodia de foc Săgetător. De aceea, etalarea generală nu poate cuprinde toate aspectele cu care se confruntă Scorpionul. Pentru o analiză mai concretă e nevoie și de data de naștere. Unii scorpioni au un sentiment de vinovăție și rușine. Sunt copleșiți de remușcări. Se tem că secretul lor va fi dezvăluit. Atenție, dragi scorpioni, că anul 2020, așa cum am mai spus, nu trebuie să mințiți, pentru că toți mincinoșii vor fi descoperiți și riscă să piardă tot. Vorbiți deschis despre temerile voastre, pentru că numai așa veți putea depăși acest moment. Unii sunt într-o stare depresivă și nu vor să se ridice din pat, locul cel mai vulnerabil. Parcă sunt cuprinși într-o capcană a păcatelor comise care nu vă lasă să trăiți. Sau suportați cu greu această perioadă de izolare. Nu disperați. Este un experiment al marilor puteri ale lumii, care testează sănătatea mentală și fizică a oamenilor față de confiscarea anumitor drepturi și libertăți. Acum, sigur, este doar un exercițiu, un sondaj pentru a ști reacțiile oamenilor. Alții spun că este începutul excluderii politicii de globalizare, deci nu vă speriați. Oamenii inteligenți nu se plictisesc niciodată nici în izolare la domiciliu, pentru că ei știu ce să facă cu timpul și viața lor. Pentru cei implicați într-o relație însă poate fi vorba de o teamă de despărțire sau suferință datorită despărțirii. Poate e vorba de o despărțire naturală de o persoană dragă și apare frica de singurătate. Încercați să vă echilibrați, să vă calmați, să vă vindecați de voi înșivă. Eliberați-vă de orice suferință sau de orice supărare și invidie. Eliberați-vă energiile negative făcând gimnastică și, de exemplu, urcați și coborâți scările, fie săriți pe vârful picioarelor, să vă activați puțin organismul. Cântați tare și vă echilibrați corpul, apoi și mintea. Pentru unii din scorpioni, luna mai îi pune, poate în situații comice. Se joacă cu ceilalți și pot fi demascați. Alții zac în pat și râd și plâng de mila lor. Dragilor, bucurați-vă de soarele de dimineață și vă veți echilibra cu siguranță. Reveniți la starea voastră. Voi sunteți energii puternice, atrăgătoare, magnetice. Fiți echilibrați și sănătoși. Evitați să vă jucați cu puterile voastre. Nu fiți prea curioși, nu fiți mincinoși,
Nu vă jucați cu vorbele și sentimentele celorlalți. Nu selectați doar adevărurile care vă convin. Așadar, soarele este la orizont. Bucurați-vă de razele lui, de diminețile însorite care vă vor vindeca și vor alunga gândurile care vă apasă. Creați o realitate favorabilă vouă, comunicați cu ceilalți, chiar dacă au alte păreri decât ale voastre. Doar așa veți evolua. Dacă rămâi, dragă Scorpion, la jocul vorbelor selectate, nu vei ști care este adevărul din spatele fațadei. Așadar, fiți sănătoși, dragii mei, nu uitați să vă abonați și să ne auzim curând cu bine!